Fiecare casă are o poveste. Sunt gazda dumneavoastră care vă va ajuta să descoperiți minunata lume Art and Home. Iată ne ajungi în casa familiei Ludwig, o familie conservatoare, după cum puteți vedea. După o zi istovitoare, un ceai cald este binevenit în acest loc cu adevărat liniștitor. După cum se poate observa, domnul Ludwig a luat o decizie înțeleaptă când a ales această bibliotecă. Pe mine una m-a impresionat. Haideți acum să ne îndreptăm către șemineu. Acest șemineu este și modern și clasic în același timp. El poate fi folosit ca element ambiental vara și ca generator de căldură iarna.